grădiniță cu fundiță și rochiță. Nu mă pot trezi la 7, vreau să beau de lapte, eu vreau pauză de masă până mă întorc acasă. Eu nu vreau să fiu cu minte să spun că nu țin minte, vreau să desenez flori și poet să pot să zbor. Eu sunt emoționat, eu din pat m-am ridicat, dar mi-a spus amica mie că bine are să fie. Atenție! Hai, DJ, ceva. Ce n-ai bine? Du-te la găurul liber. Hai! Ora e pleca la școală, veselam Iosif și noi. Spre străduța școlii noastre ne îndreptăm cu pași vioi. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Uită-te ce bine-mi șade, curios Dan și abecedar. De la mama am Iosdanul, cartea am primit-o în dar. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Suntem mari, noi acum suntem școlari. Eu sunt foarte încântată, literele le-am învățat. Nu e greu ca să citești dacă un pic te străduiești. Picioare, picioare. Și băul de la bunica de la bunul meu cel bun, pe toate le știu. Cu D, cu A, cu G și T și E și cu... Atât. Și e? Eu știu. Știu să scriu dragoste, fiindcă și familia mea tată de dragoste înconjurată. Bogdan? O fiu dragostelul meu să fie cu cât mai mare, că mi-e drag de catare. Atenție. Da? La numărul foare. Șase rața pe butoi, numărăm din 2 în 2. 1, 3, 5, 6, 9, dimineața mâncăm ouă ca să creștem mari. Ca să creștem mari. Hai că astăzi mă tăiați. Acum ceasul cu dați puțin. Rața pe butoi, numărăm din 2 în 2. 2, 4, 6, 8. Cozonacul este cop, gata să mâncăm. De mâine spălăm. Șade rața pe butoi, mă hrănim cu drag la noi. Ma și iarăși ma, pe copiii Văd ce fac, viața e învățăm. ca să ne purtăm. Ne-am făcut? Hai, Nico. Am aflat că în univers planetele au un mer și că a treia de la soare e Pământul, frațioară. Știu că ploaia, ceața, bruma, fenomene se numesc. Fructele și legumele mă ajută să cresc. Cum să fac? Foarte tare, am fost la pregătitoare, am uitat, am desenat, litere am învățat. Clasa 1 nu are cum să mă sperie acum. Vara vine tare, eu vara vei crește mare și așteptă-mă ce bine cu care de venit. Vară, vino, iute, vino, vreau să merg la munte. Vino, vară, vino, soare, vino, vreau să merg la mare. Vino, vacanță, ce dragă-mi ești. Vino, vacanță, de mă iubești. Vino, vacanță, mult de lipsit.
Vin cu mine să-ți la stână, să-ți dau ca și brânză bună. Vin cu mine la câmpie sau stânge-ți o cârlie. Vino vacanță, ce dragă-mi ești. Vino vacanță, de mă iubești. Vino vacanță, mult ne-ai lipsit. Vino vacanță, bine ai venit. Vino